Vadim Balaban, tânărul din Orhei pasionat de un nou gen de sport columbian, Jimbar, nu va participa la cea de-a treia semifinală a show-ului Moldova Are Talent, sezonul 2. Tânărul s-a îmbolnăvit, iar medicii interzic categoric să practice pentru câteva luni sportul și să facă acrobații. Sportivul însă nu s-a descurajat și promite să revină în cel de-al treilea sezon cu un număr spectaculos. Și cei mai puternici bărbați pot fi doborâți de virus. Vadim Balaban, sportivul în vârstă de 18 ani care face acrobații la bară și căruia nu este frică de căzături și durere, nu a fost lăsat de medici să participe la semifinala bătăliei talentelor. Mi-a apărut o infecție de la răceală și medicii spun că n-am voie să fac efort fizic, n-am voie cel puțin 2 săptămâni. Vadim spune că nu s-a mai antrenat la bară de mai bine de o lună, întrucât infecția s-ar putea agrava. Acum el desenează și cântă și speră să se facă bine cât mai curând, pentru a-și recăpăta forma fizică. Îmi pare rău că n-ați participat acum, pentru că numărul pe care l-am pregătit e foarte spectaculos și interesant. Îmi pare rău că nu pot participa, dar sezonul viitor mai decât voi reveni, dar posibil să vin cu altceva. Tânărul ține în secret surpriza pe care a pregătit-o pentru următoarea bătălie a talentelor din cel de-al treilea sezon al concursului. În această seară nu ratați cea de-a treia și ultima semifinală a celui mai spectaculos show al momentului Moldova Are Talent sezonul 2. Voi, cei de acasă, vă puteți vota favoriții prin telefon sau SMS la numerele care vor fi afișate pe ecran. Soarta ultimilor 4 finaliști se va decide la ora 21:45 numai pe Prime.